Grupul vocal bărbătesc Haiducii Vlădicii a luat ființă în anul 2012. Este format exclusiv din preoți, cu o cultură muzicală vastă și cu o mare dragoste de folclorul autentic. Grupul este coordonat de Grațian Bădescu, secretar muzical la Centrul Cultural Județean Argeș și are în repertoriu cântece vechi, cunoscute publicului larg, dar și cântece noi. Grupul Haiducii Vlădicii funcționează în cadrul Casei de Cultură Preot Ionionescu din Topoloveni. Mulțumim domnului Emil Antohi, director al Casei de Cultură Preot Ionionescu din Topoloveni, pentru prezența grupului în acest spectacol. Grupul Haiducii Vlădicii! Bună seara, public drag! Venim de la Topoloveni. Am ajuns aici la dumneavoastră acum când a venit primăvara. Deja noi am uitat să ne lepădăm cojoacele. Așa că, iată, am venit îmbrăcați în ținuta noastră de iarnă, dar o să vedem cum ne descurcăm și următorul moment o să le lepădăm așa cum a făcut și Baba Dochea. Vă mulțumim pentru invitație, mulțumesc în numele haiducilor colegei mele de cântec și colegei noastre de cântec, Gabriela Argeșanu, Ioanei Anton, pentru că dumneavoastră a organizat acest minunat spectacol de care dumneavoastră vă bucurați acum și, pentru început, câteva melodii interpretate de grupul Haiducii Vlădicii. Dacă tot nu mai iubești, mă.
Și ultima piesă din repertoriu, Uite nei ca suie dealul. Băia, băia, băia!
Vă mulțumim, mulțumim. Invit în fața dumneavoastră un nume foarte cunoscut în muzica populară românească. O interpretă cu o voce frumoasă, care a cucerit publicul încă de la primele apariții. Chiar dacă este solista ansamblului Doina Oltului din Slatina, Maria Ghinea iubește foarte mult argeșenii, fapt pentru care în această seară este prezentă la Pitești alături de noi toți. Maria Ghinea! Bună seara și bine v-am găsit! Să știți că de fiecare dată sunt plină de emoții. Sunteți un public atât de minunat și atât de drag îmi este atunci când vă întâlnesc și mă ascultați. Am venit cu mare drag pentru Gabriela Argeșanu. Cred că Dumnezeu ne aseamănă cumva, are un suflet tare bun. Și anii care au trecut peste ea au făcut-o să rămână același om de calitate, același artist drag și iubit de dumneavoastră și îi doresc din suflet să aibă parte de o viață frumoasă, personală, o carieră îndepărtată până la 100 de ani și dumneavoastră mulți, mulți ani să ne ascultați! Copilării
pe fiecare. În acest bătuț v-am legănat. Nu uitați că asta-i casa în care primii pași pe rând v-am învățat. Sunteți mari de acum că au trecut ani. Dar de vindeți casa se duc banii și n-o să aveți unde veni. Preț nu are vatra părintească, unde te-ai născut și ai trăit. Adu-ți și copii să cunoască locul în care ai copilă. Mulțumesc din suflet. Să știți că am lacrimi și îl cânt din ce în ce mai rar, pentru că tatăl meu, fie țărâna ușoară, zicea: da, veniți și voi mai des acasă, pentru că mi-e atât de dor de voi. Și noi de fiecare dată spuneam: tată, săptămâna viitoare îți promitem că ajungem. Tată, n-am putut săptămâna asta, dar sigur săptămâna viitoare vom ajunge. Și am tot dat zi după zi, până când, Doamne, Doamne, l-a luat și acum e atât de greu să merg acasă, pentru că eu știu că de undeva, de sus, are grijă de mine, dar facem atât de puțin pentru părinții noștri și atât de multe merită, încât trebuie să ne prețuim atâta timp cât sunt în viață. Greu viața m-a încercat, dar la ea nu m-am lăsat. Jos de câte ori m-a pus, eu m-am ridicat mai sus. Cu credință în Dumnezeu mi-am ținut de drumul meu. Mi-am șters lacrima pe față și-am mers înainte.
dușman. Nu i-am vândut pentru bani. Știu cine a stat aproape, mi-a întins mâna să mă scape. Pe aceea cât voi trăi, cu sufletul eu iubi. Soarta cum vrei ea ne plimbă, anii chipul ni-l mai schimbă. Dar eu voi fi viața toată, om cu inima curată. Soarta cum vrei ea ne plimbă, anii chipul ni-l mai schimbă. Dar eu voi fi viața. Vă mulțumesc din tot sufletul!